Salutare tuturor, bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Precizez că nu sunt consultant financiar și tot ce spun este în scop educațional și informativ. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă vă place acest video, un subscribe și să apăsați pe clopoțelul de notificări. Astăzi vom discuta puțin despre propunerile de pe Bursa de Valori București pentru majoritatea companiilor, unde dețin unele dintre ele. În ultima perioadă, mai exact în ultima lună, a avut o creștere destul de bunișoară pe Bursa de Valori București. Am avut un randament pozitiv de 8%, crescând astfel de la 25% randament total, momentan aflându-mă la un 33,26%. Astfel ajungând portofoliul la o valoare de 21.387. După cum puteți vedea, portofoliul meu este format din puține companii, toate oferă dividende. Aceste dividende astăzi le vom urmări cât o să avem de câștigat pentru profiturile făcute de aceste companii, multe oferind procente mai mici față de acum 2 ani, când a fost o perioadă foarte bună pentru majoritatea companiilor. Să începem cu OMV-ul. După cum puteți vedea, este anunțată convocarea de la AGA anuală pentru 24 aprilie. Intrăm și pe dividende. Eu am descărcat deja fișierul PDF. Haideți să intrăm pe el. Și aici putem vedea data de înregistrare propusă pentru identificarea acționarilor care vor beneficia de dividend este la 15 mai, iar X-date-ul propus pe 14 mai. Deci nu o să putem cumpăra până pe 14 mai, dar vă sugerez să cumpărăm ceva mai înainte, cu o zi sau două posibil, ca să fim siguri că o să prindem acest dividend de pe anul trecut. Iar data plății o să fie propusă pe 5 iunie. Deci un interval destul de mare de timp de așteptare până vom primi plata. Dividendul va fi în valoare brută de 0,0413 lei pe acțiune. A fost aprobată de către Consiliul de Supraveghere în 15 martie și va fi supusă aprobării adunării generale ordinare a acționarilor convocată în data de 25 aprilie. Acest dividend se transpune într-o creștere anuală de 10% la limita superioară a intervalului de 5-10% declarat în îndrumarea privind dividendele. Deci este o creștere de 10% față de anul trecut. Această companie a mai oferit un dividend special și sper ca și anul acesta să mai primim unul. Posibil să fie în jurul aceleiași valori ca și cel normal, care este de 0,0413 lei pe acțiune. Posibil să fie ceva mai mic sau ceva mai mare. Vom vedea cu timpul. Următoarea companie, Nuclear Electrica. Haideți să ne uităm la propunerea de dividende, unde avem o propunere a unui dividend brut de 3,71 RON pe acțiune, respectiv o sumă totală de 1,12 miliarde de RON din profitul net de 2,4 miliarde. Dividendul este de 7,6%, nu este unul tocmai mic, dar nici unul uriaș de mare, este undeva la mijloc pentru Bursa de Valori București, pentru că dacă am face o comparație între cea de pe România și cea din America, este o diferență destul de mare. Intrăm și pe Romgaz să vedem. Avem și o creștere destul de mare pe Romgaz de 9,3% pe acțiune. Asta s-a întâmplat în ultima lună, posibil ultimele 2 luni, deci destul de repede au crescut aproximativ 10% în ultimele 2 luni, să spunem. Iar propunerea de dividend a anunțat convocarea AGA pentru data de 25-26 aprilie pentru a fi supusă votului. Dividend brut pe acțiune de 0,3561 RON.
cu un randament de 6%, deci mai mic decât cel de la OMV, cât și cel de la Nuclear Electrica. Se va distribui minim 50% din profit, dar există două propuneri. Acesta de 50% cu un dividend brut de 0,3561, mai exact randament de 6%, iar a doua propunere fiind de 0,1425 RON pe acțiune, rata de distribuție de 20%. Aceste două propuneri sunt la o distanță destul de mare una de cealaltă. Noi nu știm exact ce se va vota. Eu cred că se va vota cea de 50%, pentru că acționarii își doresc să primească o sumă cât mai mare. Dar dacă vor vota această propunere, nu cred că îi va ajuta atât de mult pe cei de la Romgaz, pentru că și ei au nevoie de bani pentru investițiile în proiectul de la Neptun Deep, dar rămâne să vedem ce vor vota. A doua propunere fiind de doar 3%, reprezentând doar 3% ca dividend din prețul pe acțiune. Următoarea companie avem Hidroelectrica, unde s-a anunțat un dividend destul de mare, de 11%, suma fiind de 13,99 brut. Menționez că toate dividendele care se vor propune sunt pentru prețul actual al acțiunilor, dar dacă voi ați cumpărat acțiunile la un preț redus, aveți un randament mai mare decât cel menționat în aceste propuneri. Chiar și aceste propuneri momentan sunt doar propuneri, deci se pot modifica după această convocare de la AGA și supunerea la vot. Următoarea companie avem Alumil, unde avem o propunere a dividendului de 0,2 RON, randamentul fiind de aproximativ 8,4%. Din nou un randament foarte bun, destul de bun pentru o companie. Eu dețin 2861 de acțiuni la această companie, deci o să primesc un dividend bunișor. Avem și Transgazul, unde avem o propunere, un randament de 1,8%, care este extrem de mic, chiar și față de bursa din America, unde prețul este de 0,35 RON brut. Eu nu dețin atât de multe acțiuni, am avut la început o acțiune, dar a fost acea mărire de capital și am obținut mai multe acțiuni, unde acum dețin 160, dar nu este de o sumă mare, este 625 de euro. Banca Transilvania, de asemenea, nu dețin decât două acțiuni, dar, după cum vi-am spus, pe viitor îmi doresc să acumulez mai multe acțiuni la această companie, pentru că este o companie extraordinar de bună. Am văzut că mereu aceștia își folosesc banii astfel, acționarea având parte de randamente mult mai bune și dividende mult mai bune. Anul acesta mă aștept din nou să se ofere un dividend special, dar până atunci să vedem ce propunere s-a făcut pentru dividendul de anul acesta, unde avem o propunere a unui dividend brut de 1,25 RON, iar data plății acestuia se propune a fi pe 26 iunie 2024, randamentul dividendului fiind de 4,5%, dar o să primim și unele acțiuni gratis. Pentru fiecare acțiune o să primim 9 gratis, deci cine deține acțiuni la această bancă o să primească 9 gratis pentru fiecare, la fiecare 100 de acțiuni 900, reprezentând un total de 1000. Să aveți un total de 1000 dacă dețineți momentan 100 de acțiuni. Dar acesta o să ajute pe viitor compania, cât și acționarii care au cumpărat din timp, pentru că automat o să scadă prețul acțiunii și o să aibă mai mult loc de creștere,
pentru următorii acționari care vor deține la această companie, dar aceștia vor crește cu timpul destul de mult, pentru că managementul companiei fiind unul foarte capabil, bazat pe creșterea acestei companii, ei își doresc să ducă compania la un nou nivel, devenind, cred că, una din, poate chiar cea mai bună bancă de la noi din țară, așa că o să o ținem sub observație această companie și o să achiziționăm acțiuni când o să prindem momentul oportun, pentru că acum se află la un preț destul de crescut. Așteptăm să mai scadă puțin, dar putem face și un DCA pe această companie, nu doar pe această companie, în general putem face DCA pe orice companie. Dar atunci când prindem oportunitate cu o scădere de 5%, 3%, poate chiar și mai mare, atunci ar fi un moment ideal să cumpărăm mai multe acțiuni decât cum am face în mod obișnuit prin acel DCA. Mai avem și alte companii care știu că au fost făcute propuneri pentru dividende. Cei de la Turbomecanica, unde au propus un dividend de 0,02436 lei brut, cu un randament de 7,7%, raportat la prețul de închidere de ieri. Noi astăzi, fiind pe data de 31, deci vineri, pe data de 29, raportat la acel preț de data de 29. Toate aceste propuneri au fost raportate la prețurile recente. Dacă și voi vă doriți să fiți eligibili pentru aceste dividende, vă sugerez să vă achiziționați acțiuni la companiile dorite până în ex-date, cu o zi sau două înaintea acestui ex-date. Este o modalitate foarte bună de a ne pune banii să lucreze pentru noi, investind în aceste acțiuni care ne oferă dividende, pentru că, după cum puteți observa, lumea se îndreaptă tot mai mult către un orizont negru, unde pe zi ce trece statul ne impune tot mai multe taxe și impozite, nu doar mai multe, dar și mai mari, și sunt calculate după alte criterii. Toată economia României nu este atât de albă, este nuanțe de gri, așa că nu știm exact ce se va întâmpla din anul viitor, pentru că momentan vor avea loc alegerile și aceștia vor încerca să nu ne încătușeze decizia în a alege noul guvern, dar după cum puteți vedea, inflația crește de la an la an tot mai mult, creșterile salariale sunt extrem de mici, iar noi trebuie să cumpărăm produse, servicii și costul traiului de zi cu zi devine tot mai scump pentru oricine. Cea mai bună idee fiind să ne investim banii, iar aceștia să lucreze pentru noi, pentru că doar cu un salariu nu o să putem să facem față la aceste tipuri de creșteri anuale, salariile crescând extrem de puțin, toate produsele scumpindu-se la prețuri astronomice, ajungând la dublu, triplu. O să avem un viitor, după cum v-am spus, foarte gri, negru, nu știm exact, dar tot ce știu este că se îndreaptă către rău, nu către bine, iar noi trebuie să ne asigurăm din timp, să ne facem planuri în așa fel încât să nu avem de suferit pe viitor, pentru că banii încep să nu mai aibă o valoare atât de mare cum au avut în trecut și este posibil ca până și acest sistem valutar să se schimbe, să se modifice într-un alt mod. De aceea cel mai bine este să investim în companii, pentru că ele or să facă aceste schimbări odată cu tot ce intervine de la guvern. Dar noi o să rămânem mult mai în urmă decât ei, pentru că nu deținem nici atâtea informații, nici atâția bani, să putem contracara aceste neajunsuri care ne vor ajunge la un moment dat și nu o să mai putem face față cu cheltuielile regulate de zi cu zi. Nu uitați, dacă doriți să cumpărați, să achiziționați una din aceste
companii sau mai multe, intrați pe unul din acești brokeri, cum este Tradeville, Interactive Brokers, iar dacă doriți pe cea internațională, puteți intra pe linkurile din descriere pentru brokerii de la eToro și Trading 212. Eu vă urez o săptămână frumoasă, aveți grijă de banii dumneavoastră, ne auzim data viitoare, la revedere!